Cea de conducător, ce vin să aude, este ca profesor de muzică să facă cort în școală, să cânte. Teoria și istoria muzicii am văzut de cuvință că am învățat în 6 ani de zile pentru mine. Restul trebuie să le dau într-o manieră mult mai sistematizată și cred că sunt martor. Ceea ce vedeți dumneavoastră este o muncă făcută cu bucurie, cu dragoste. Un număr de elevi care, atenție, zi de zi se trezesc la ora 5 dimineață, pentru că sunt navetiști. Sunt veniți din alte părți, mai am și câțiva care sunt aici, prin Bacău, dar în rest sunt copii minunați care fac naveta, cum spuneam, zi de zi. Și rămân la școală împreună cu mine până la ora 4:30, poate câteodată chiar 5. Pentru a ne veseli și pentru a face ceea ce ați ascultat și dumneavoastră în seara aceasta. Avem un pianist din cadrul școlii. La fel, avem o violonistă care a fost în cadrul liceului de artă și, bineînțeles, două surori și gemene, bineînțeles, și o elevă din clasă și, de fapt, sunt în clasele a 12-a. Să dea Bunul Dumnezeu ca anul care urmează să fie unul și mai bun, spiritual, în primul rând, să fim, de multe ori zic, mai buni. Că chiar pe zilele acestea, când se apropie Crăciunul, vrem să fim mai buni, dar tot nu suntem. Dar aș vrea așa, de la 1 ianuarie până la ultima zi din an, să fim mereu mai buni. Vă dorim sărbători frumoase și să dea Domnul și Iisus Cel care se naște, să se nască zi de zi în inimile noastre. Vă mulțumim.